Bun, mulțumesc frumos. Am înțeles. Mulțumesc. Nu cred. Serios, îi faci rău, Florin. Îți mulțumesc mult. Nu știu de ce faci acum chestiile astea. Deci stau de ceva timp aici. Nu cheltui banii la ure și culmea. Și mă fac să zic serios. Cine s-ar fi gândit vreodată că ajunge să-mi cumpere mie haine, Laura? Ai mâna urcată, te rog. Mersi. Doamne, telenovele viața mea. Mulțumesc mult! Spune, nu știu ce să fac acum. Încă unul. Încă un buchet mare și... tot. Dar... pantofi. Rochii, două. Adică sandale. Dar nu știu de ce face toate astea. Sunt foarte frumoși. Bine, mi-s un pic mari, știi? Care suntem bantena play pe asta? Acum cred că da, că am venit cu cadouri. Da? Ia să văd dacă sunt aici. Da, Ramona Lazar, vrem să-ți mulțumim pentru pachetel, dar nu trebuia să mai deranjezi colanței pentru că mi-ai trimis la trecută. Și, nu știu, aveam un moment mai dificil. O școlință, știi că ne bucurăm foarte mult. Și îți mulțumim că nu ești alături. Te pupăm și te iubim mult, mult. Și îngera și băreți, vă pupăm și vă iubim și prietă pereche, curazon latino, și vă rog frumos mă susțineți să ies, că nu mai poate. Și îți mulțumim încă o dată, Ramona. Te iubim. Mulțumesc din suflet pentru tot. Pentru cei care au primit măcar un mesaj de încurajare pentru mine, mulțumesc din suflet. Nu e nevoie să trimiteți hainuțe sau altceva, e de ajuns un mesaj de încurajare. Bine, știu că multe nu se citesc. Mulțumesc mult, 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 mult tuturor grupurilor nou formate și celor vechi. Chiar vă mulțumesc din suflet. Am nevoie de încurajare și dacă am dat din țeles altceva, chiar îmi pare rău. Asta e. Cu riscul umilinței, am făcut tot ce mi-a stat în putere. N-am mai ținut de mine. Mulțumesc mult. Dar asta nu înseamnă că o să formez un cuplu cu Laura, da? Deci, Laura, te rog, încetează cu asta. Mai rău faci. Nu mai cheltui bănuți. Acum că ai ieșit afară, bucur-te și tu de noua ta viață. Te cunosc gagicile afară, a? Mai știi cum ziceai? Aruncă cu bikini. Oh, Laur, Laur. Păi ce faci acum? Vezi, tu ești afară. Astea admiratoare. Chiar nu știu. Mă gândeam că dacă erai aici,
Poate aveai vreo strategie, dar acum că ești afară, nu știu ce mai avea de câștigat. Chiar nu știu. Ce-ți veni acum? Am fost aici în casă, îți doreai să ies. Chiar nu știu. Îți doreai să nu mă mai vezi. Strigai pe aici după mine. Uite-te, știu cum e. Și acum trimiți rochițe și pantofi, cercei. Doamne. Telenovela. Ți nu ține să râzi de tine? Vezi și tu ce pe capul meu aici. Mai faci și tu, mai dai și tu apă la moară. Să zic urmea că ți-am făcut semne și ții. Nu e sănătos. Dar bine, ăsta e stilul tău caracteristic, știu. Ți joci cu foc. Tu ce să mai cred eu acum? Uite, mai să pun cercei. O, și știi care e faza cea mai tare? Că ai venit tocmai de la Călăraș, la Înviere, și n-ai vorbit cu mine. Hello! Adică... Ce faci acolo, bun? Haideți și voi la maschera, prieten cu ei, știi? Și cu noi.